Salut! Ce faceți, fetelor? Astăzi vreau să vă arăt comanda mea Oriflame din catalogul C2 și am observat când am desfăcut cutia un detaliu tare interesant, o inimioară, scrie și Valentine's Day, foarte frumos detaliul. Haideți să vă arăt și ce mi-am comandat. În primul rând, mi-am mai recumpărat câteva pungulițe din astea medii. Nu erau mici pe stoc, dar nu îmi pare rău, oricum din astea medii mie mi-au lipsit. Mai am aici flyerul campaniei C3, apropo, foarte multe oferte interesante în flyer, însă foarte multe oferte drăguțe și în catalog. Și să vedem, așa. În primul rând, pe comandă, un gel intim feminel, cu acid lactic și încă un fel de floare, pani, care nu știu traducerea. Am avut o comandă pentru un parfum eclat lui, care venea împreună cu un set de butoni. Nu o să-i desfac. Pe urmă mi-am recumpărat șamponul din gama Eleo, că mie îmi place tare mult. Din ofertele online, pentru mine am cumpărat această mască, de fapt sunt două măști din gama Essential, cu multivitamine și ulei din nuci de macadamia. Pe comandă o spumă de ras, North for Men, era la reducere în catalog. Tot pe comandă un parfum Giordani Gold original, la 50 de ml. Ce mai e în cutiuță? Un recipient pentru dischetele demachiante. O să-mi cumpăr și eu unul, că e tare drăgălaș. Pentru că am îndeplinit pasul 2 din campania de bun venit, am primit și parfumul Volare Forever la 50 de ml. Tot eu mi-am cumpărat acest colier, știți și voi cât e de drăguț, pietrele nu sunt din sticlă, chiar sunt pietre. Și am observat că deja nu mai este în catalogul C3, ce bine că mi l-am luat. Tot pe comandă, aceste cutiuțe cu minuni, două roz și una mov, foarte drăguțe, foarte interesante. Un fond de ten din gama The One Everlasting Foundation în nuanța Natural Beige. Câteva măști pentru pielea uscată, pentru tenul uscat, cu ovăz, da, 3 bucăți. Și tot pe comandă mai am aici două paste de dinți din gama Optifresh. Una îi cu fresh mint, cu mint, adică cred că e aroma comună, și asta altă este cu herbal, cu ierburi. Și două periuțe de dinți interesante. Ce mai am aici? Mai am un creion din ăla dublu din gama Verimi. Și pe undeva trebuie să mai fie și o ojă, pentru că am înlocuit axa de manipulare cu această ojă din gama The One. Eu nu folosesc oje de nicio culoare, asta o să o dăruiesc cuiva, sigur găsesc eu cui. Și încă un creion stick, nuanța Sand, o tare frumoasă nuanța, și o să se potrivească de minune. Și mai mi-am luat un set de 5 cataloage. Acestea, mai jos e factura și cam asta a fost toată comanda mea. Mersi, fetelor, ne vedem!